Salut și bine v-am găsit la un nou episod diferit, dar de data asta jucăm ceva horror. Sper să vă placă. Prima oară când joc un joc horror pe canal. Când postez un joc horror, adică scuzați-mă pe mine, un pic răcit, nici nu mai gândesc bine. Nu știu, jocul l-am văzut decât la cineva. M-am uitat foarte puțin, m-am uitat mult decât detalii așa la joc. În rest nu m-am uitat prea mult, nu știu ce face, nu știu ce trebuie să faci sau cum să faci. Și încerc, testăm împreună. Cine vrea jocul o să las în descriere pentru cine vrea să-l încerce. Și da, hai să înceapă treaba. E clar. Dacă sună telefonul, e clar. Code of conduct staff. Mai de puțin. Good evening. I'm Survivor Anderson, representing Takini for the Yukon Territory. Eu nu prea știu bine engleză. As standard company policy, I am required to lay out the following conditions and stuff. Like, the company assumes no liability for palmar injuries while you're on the Da, road. eu deja vreau să plec. These, of course, include any property damages or traffic stops. Our packaging team walked off last week, so you'll be working a little bit harder than usual. So, keep you started right here. Cardboard up front by the driver's seat. You can go ahead and grab one. Lasă așa, pentru cine știe engleză, știe, cine nu știe. Adică nu știu așa bine engleză, știu foarte puțin. Știi? Now, place the cardboard on the table next to the back door. Yeah, right on, mate. You, see those teddy bears? You can go ahead and grab one and place it on. Yeah, mate, nice. Now just, work the cardboard over the deck. Right, look at the board above the work table, and it, should tell you where to go. You're gonna have to leave the truck and, deliver the package to the front door. After successful delivery, return to the driver's seat and drive forward. Da, m-am cam prins care e ideea jocului. Tu livrezi niște jucării la casefor. Stați un pic să ajustez ceva și revin imediat. Și gata, am ajustat, am dat un pic luminositatea mai mare ca să vedeți și voi ceva. Și eu tot n-am găsit cum pornesc asta. Company driver assist automatically pulls to the next stop. Da, And, ce vreți? yeah, that's it for the delivery portion in traffic. V-am zis? Yeah, the job itself is zis că... you just gotta watch out for the potential threats on the road. Dar ce e Yeah, mate, let me tell you a story about, this one time I was out in the forest Habar n-am cine ăsta care and, vorbește. was looking for some twigs and, a little bit of Sper mold. să existe ceva în Pushing jocul up ăsta my care little să mă collection sperie, a little bit, but, de asta joc. problem is, I heard a little bit of rustling behind me. I thought it was one of them deer, so I went to go investigate. Turns out, big old grizzly bear, mate. Yeah, no, Sper să vă placă Those și things are spooky. un pic cam așa. Little thing went up on its rear legs. This thing was about 15 foot tall, mate. It could have freaking cut me in half if it Ce să could. fac aici? But, too bad I got my hands on its neck, body slammed the thing and then strangled it without letting go. Am citit. Yeah, watch the life drain from its eyes, mate. Da, mă, uite-mă jos. But, you taking it from me? Dați așa un pic. Those things are tough. Oh, yeah, anyway, my name's, Matt, and, I'll talk to you tomorrow, mate. Ăsta e primul. Și la care casă 3369.
Hai să mergem la casa 359. Dacă o și găsim. Și nu știu unde e. Unde sunt casele? Ah. Aha. Da, este doar două case, în fine. Bă, nu, n-am vrut să dau. Am vrut să mă la numărul casei. Stați un pic, a intervenit ceva și a trebuit să plec un pic. Gata, am găsit și eu casa cu numărul 3359. Dar știu de cealaltă casă, care trebuie să fie 3. Din ce văd aici sunt 3 case și eu văd doar 2. Mișto. Uit că trebuie să țin apăsat. Hai, am pus acolo. Bă, mi s-a părut că am văzut ceva. Nu vă mint, am văzut așa. Uite așa, uite, cum e acolo așa văzut. Am văzut un pic așa. Ciudat. Pentru un joc horror chiar e ciudat. Dar nu mă băgați în seamă, iar vă răbesc. Aiurea. Așa, o casă e gata. Bă, s-a auzit ceva. Nu vă mint, s-a auzit ceva. S-a auzit ca și cum ar fi călcat cineva pe o cracă. Pe o creangă ruptă. Se întâmplă din ce în ce mai multe chestii stranii. O pălărie. Dar la ce casă? Că... Da, uitați la numărul casei alea, că am uitat. Da. Sper să fie casa potrivită asta. Dar trebuie să fie 3 case. Eu văd doar 2. Bun, această casă e. Da. Așa, încă una e gata. Și o casă, nu știu, aulă, nu știu de că e pe aici. Bă. Ce să aude? S-aud lucruri din ce în ce mai stranii. Da, să iau și ultima cutie, comanda adică, ca să nu plec cu mâna goală până acolo, găsesc casa, după aia ar fac o oră dus întors și... Da. Ați prins care e ideea. Și acum în căutare de casă. Căci o casă n-am găsit-o. Mă îndoiesc că ar fi pe aici, deci cred că e pe acolo, unde... Bă, ce s-aude? S-aud lucruri din ce în ce mai strani. Ha, mă, unde e casa aia? Nu o găsesc. Pur și simplu nu o găsesc. Sau nu există casa aceea. Și eu mă plâng degeaba pe aici. Bă. Bă, bă. Nu. Nu veni. Nu veni. Ce trebuie să las corectul să la mașină? Nu. Dar nu găsesc casa. Revin când găsesc casa, că nu o găsesc. Mă, s-au de ceva ciudat și n-am găsit casa. Sper să audă pe filmare. Mai țin așa un pic că mi-e frică singur. Ma, bă, nenea, stai acasă, nenea. Aici-i voi tu. Vidu. Dar unde poate să fie casa aceea? Da. Am vrut doar să vă arăt că s-aude zgomote ciudate. Nu știu ce, că... habar nu am. Chiar nu știu ce sunt sunetele alea. Și revin că
poate găsesc casa aia. Sper. Bă, am vrut să vă arăt asta uluază. Sper că s-a văzut pe camera. Aoleu, că era scadear. Sper că s-a văzut pe cameră. Mamă, ce m-a speriat. Nu știam de unde apare. Și eu tot am găsit casa. Vești foarte importante. Pentru că dacă nu găsesc casa, mică mă omoară ăsta. Și nu e bine. Nu e bine deloc. Ha mă, lanterna ce face? A obosit deja? Iar nu știu ce era ăla și lanterna mea face figuri. Vești foarte bune. Sau. N-a vrut să intre nimeni cu mine să mă ajute și pe mine, poate știa ceva. Poate. Înapoi la mașină, înapoi la mașină. Înapoi la mașină, că iar bine. Domnul nostru. Bă, da. Ca o întrebare așa, unde e mașina? Că am cam pierdut. Aoleu. Frumos rău. Și m-am speriat, Doamne. A revenit iar la mașină. Ce frumos. Nu, fac cutia aia după ce găsesc casa. Pentru că aia e. O iau după cutia și vin aici. Dar unde poate să fie acea casă? O fi acolo, spre drum. O fi, nu fi. Cine știe? Haide bă, dă bă și mie acea căsuță bă. Bă, te dea monstru. Te rog eu, stai acasă, nu veni. Nu veni. Deci nu veni. Cum era aia? Nu încerca. Nu încerca. Da. Nu găsesc o casă. Toporul ăsta varna ce cu el aici. Cel mai dezamăgitor joc horror. Părerea mea. Da. Mai merge și mie lanterna asta. Tot face așa în continuu. Hai mă, nenea monstru, lasă-mă te rog eu în pace. Da. Dați mașina aici, ca să nu găsesc. Asta îmi place la Roblox. Că lanternele nu merg cum ar trebui să meargă. Bine, și nu cine știe ce joc Roblox, ca să-și care multe frame-uri și așa. Chiar am căzut. Mai departe. Da. Aici nu zice unde e acea casă. De asta, că poate pot să plec. Pot? Nu pot. Unde e casa? Carbonara. Cardoboar. Casa 369. Deci nu cred că de lepră sunt. Nu erau 3 case. Era o casă
Era de fapt aceeași casă. Deci la o casă trebuia să duc două cutii. Deci nu pot să cred așa ceva. Nu pot să cred așa ceva. Bă, stai acasă. Dă-i. Da. Cum nu mi-am dat eu seama că trebuiau două colete la aceeași casă? Am crezut că-s creat 3367 6 nu mai, gata. Deja? Hey man, look down here. You see, you got Cine vorbește? There's a house with the address Ah. number 15415. Dă-i! It's coming up He's soon, coming man. up, sat man. You're gonna have to pack up and deliver a teddy bear. Hey man, Bro, ce e ăla din or else față? there's gonna be a really, really horrific consequence, man. Also, stay away from any red meat on the ground that you might see. Ce mi s-a părut că aici era cineva din cauza la geamul ăsta I think I'm gonna try and și la find copacul de afară. way. Bă, ce aia s-a mișcat. O să mișca. Da, acum mă pot duce. Nu cred că o să termin eu jocul azi, ci va mai sta în continuare mâine. Sau, da, mâine o să fac a doua parte a jocului ăstuia. Că la cât m-a dus pe mine capul. Deci, da, cum ziceam. La o casă trebuie să duc două chestii. Deci nu sunt trei case, sunt doar două, numai că la una trebuie să duc două din acestea. Două pachete. Pachete. 8191. Da. Și care e ăsta? Ăsta e prim colet. Trei țarție, familia, ce-ai cu mine? Și ce-i asta? Se scrie? Da, nu înțeleg ce scrie pe ea. Bă, trăiți arțeficuleați, să stai acasă, bă, lasă-mă, bă, și pe mine să joc eu. Deci dacă îmi dă mare jumpscare, închid video. Și revenim mâine. Pick up. Bă. Pe drive. Da. Frumos. Ne place și mai vrem. Data viitoare nu mai știu. Glumesc. O să fac și următorul video tot cu acest joc, că vreau să-l termin, să vedem cum e și ce jumpscare îmi iau. Mă, la multe switch-uri și coborâșuri, așa, ce facem, mă? Stăm în desene, te duci înainte și sunt dealurile alea așa, ca în Mickey Mouse. Și treci peste unul, te mai vezi după peste, te urci pe el și te vezi după pe altul. Și tot așa, da, era bas aici. Dacă jucam cu prieteni. Ca toate la aceeași casă? Perfect, atunci iau 3 de astea. Una aici. Păcat că nu pot să iau mai multe cutii odată.
Ce simplu era. Taule. Mac. Dați așa că trebuie să mă și ce iteme vrea domnul sau doamna. Depinde. Bă! Bă, mi-e frică. Deci nu știți ce teamă am în mine. Bă. Nenea, lasă-mă, te rog eu, paci. Nenea, te rog eu. Hai să mai avem un pic. Stai, 3 nopți. Hai să facem așa, 3 nopți, 3 videouri, nu așa? Imediat termin și prima noapte, bă, deci dacă nu trebuie atât mult timp să stau să caut eu ca să mă... Ce se întâmplă? Eu credeam că joc un joc horror, nu un amuzant. Părerea mea. Nu, uite... Da. Și acum ce fac? Vedea. We will continue updating on any developments every night. M-a omorât! Nu cred! Da, deci m-a omorât. Cum? Numai el știe. Păi bine, nu uitați să apăsați like, subscribe, să dați share să vadă cât mai mulți oameni și până data viitoare v-am